Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna octombrie, luna voastră, da, a voastră și a balanței. Valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în scorpion. O să încerc să vorbesc mai încet, da, din punct de vedere al tonului, pentru că eu sunt așa mai țipătoare din fire, vorbesc destul de tare și am cam răgușit în ultima perioadă. Așa că o să încerc, cel puțin o să încerc, dacă mă flăcărez, mă iertați, dar sper să se audă bine în microfon. Dacă nu, puneți-vă căști ca să puteți să auziți bine ce spuneam pe aici. Hai să vedem primele 3 mesaje pentru scorpionii mei frumoși. Primul mesaj, flexibilitate, na. Tu poți, ți se spune, tu poți să fii flexibil sau să te adaptezi unei situații și misiune, wow, de când am mai văzut această carte. Primii pași. Aș spune că scorpionilor li se transmit aceste mesaje pentru că au nevoie să înțeleagă că trebuie să se centreze pe un lucru anume, pe o anume misiune, nu știu, misiunea poate că este să te cunoști pe tine însuți, de ce nu? Să te cunoști cu adevărat, pentru că aici avem o oglindă în care se oglindește aceeași persoană. Avem atât partea hippie a acestei persoane, cât și partea serioasă a acestei persoane. Sau hai să spunem partea, îmi vine să zic personală și impersonală, nu știu de ce. Aici avem o persoană informală și o persoană formală. Asta probabil că vreau să spun. Suntem și serioși, suntem și neserioși, suntem și alb, suntem și negru, da? Așa cum sunteți voi, pe alb și pe negru, pe extreme. Nu, aici nu vorbim despre extreme, este vorba despre a integra ambele extreme în viața ta, în tine. Când suntem doar într-o extremă sau doar în cealaltă, nu e ok. Aici ne vorbește despre flexibilitate. Scorpionul are nevoie să înceapă să introducă flexibilitatea acestor două extreme în viața lui. Ți se spune că tu poți. Normal că poți, că de-aia ești puterea zodiacului, să spunem așa, da? E momentul sau ești îndemnat să faci primii pași către această integrare a acestor două extreme în interiorul tău, într-atât încât să le folosești sau să le observi când sunt folosite în extremă, da? Eu cred că s-a înțeles pentru că voi sunteți inteligenți. Ori sunt, da? Hai să încercăm să dăm o explicație în plus. Ori am momente în care o bună bucată de vreme în viața mea, da? O bună bucată de timp, să zicem, stau într-o energie de asta de nepăsare, hippie, cum am zis, da? Mă distrez, am doar așa o perioadă în care nu fac altceva decât să mă distrez, să-mi trăiesc viața, să mă bucur, să nu mă interesează ale seriozității vieți, și momente după aia când merg în cealaltă extremă și sunt șeful care dă cu pumnul în masă și sunt mândru și sunt corect și sunt impunător și sunt controlator și sunt, să mai zic, nu mai zic, ok? Ei bine, hai să nu facem asta pe perioade, ci mă comport în aceste două moduri tot timpul sau în fiecare zi. Cum integrăm echilibrat aceste două extreme? Pentru mine oglinzile, pentru că această fotografie arată ca și cum ar fi o persoană care se uită într-o oglindă și se vede diferit, da? În momentul în care de ce nu, mă lovesc de un eveniment sau de o persoană, trebuie să înțeleg că acea persoană
îmi oglindește o parte din mine pe care eu o folosesc în extremă. Și atunci, ca eu să conștientizez, trebuie să fiu flexibil. Dacă o țin pe a mea, nu, eu nu sunt așa, eu nu mă comport așa, eu nu facem nicio treabă. Da? Misiunea ta este să integrezi aceste două energii într-un mod echilibrat. Pentru asta ai nevoie de flexibilitate și de mișcare, trebuie să te pui în mișcare, da? Să faci primul pas către acest lucru. Hai să vedem alte mesaje. Cavalerul de spade. Fii ambițios, urmărește-ți fiecare vis. Pentru mine Scorpionul este una dintre zodiile cele mai, arhetipul Scorpionului este unul de ambiție. Eu n-am văzut Scorpion neambițios pe planeta asta. Nu l-am cunoscut eu pe ăla care nu e ambițios. Scorpionii vin la pachet cu energia ambiției. Însă, Cavalerul de spade, să nu uităm că este ăla care zic eu, care limba ascuțită, da? Cavalerul de spade este ăla care... Aici avem, uite ce interesant, imaginea acestei adolescente, pare că este o adolescentă. Are... E în camera ei, stă în genunchi, e înconjurată de cărți, da? Spadele înseamnă minte, intelect și așa mai departe. Are telefonul în mână și cartea în mână și mai are ceva, dar nu văd eu pentru că am chiorât și nu mi-am luat ochelarii cu mine. Mi se pare că are un obiect. Trebuie să-mi aduc ochelarii aici, să i-am tot timpul cu mine. Da, nu știu, am impresia că are un obiect, nu știu dacă este un microfon, nu știu, puneți și voi pauză și vedeți în mâna asta ce vedeți voi, că până la urmă este, da, diferit ce vedem, ce percepem fiecare dintre noi. Are o carte și pare că are și ceva rotund în mână, în cealaltă mână și telefonul în cealaltă mână. Faptul că aici mesajul este ambiție, da? Fii ambițios și urmărește-ți fiecare vis, ne arată faptul că această persoană este centrată doar pe anumite obiective. Faptul că eu zic lui ăsta care are limba ascuțită și că scorpionilor nu le lipsește ambiția, putem să vorbim despre faptul că în anume momente ești tăios cu ceilalți și ai nevoie de un pic mai multă flexibilitate, să-ți flexibilizezi limba, da? Să-ți flexibilizezi și ambiția, pentru că ăsta poate călca pe cadavre, ăsta poate trece peste oricine, este cel mai furios dintre toți cavalerii, poate trece peste oricine ca să-și îndeplinească scopul. Nu toți scorpionii sunt așa, atenție, eu cunosc scorpioni minunați, care nu ar călca pe cadavre, însă vorbim despre arhetipul scorpionului care este guvernat de Pluto și Pluto le dă acea putere de a călca peste orice, de a distruge absolut tot în calea lor. Cei care nu au integrat, scorpionii care nu au integrat planeta lor guvernatoare într-un mod sănătos în ei înșiși, vorbim despre persoane care calcă pe cadavre. Acele persoane care într-adevăr sunt capabile să ucidă, metaforic vorbind, că aici vorbim de limba ascuțită, omori cu limba ta, da? Mai ales când trăiesc în extreme, mai ales când trăiesc în eu sunt cel mai bun și nu am nimic necurat în mine. Toți avem și umbră și lumină, dragii mei. Cei care nu acceptă acest lucru au o mare problemă și na, cam asta e.
Însă aici vorbim despre ok. Urmărește-ți ambițiile, urmărește-ți obiectivele în această viață, urmărește-ți fiecare vis, însă tu conștientizează că ai nevoie să integrezi flexibilitatea în primul și în primul rând. 7 de bâte, următorul card. Mesajul acestei cărți are legătură cu vrăjitoarele care sunt să zicem așa, imaginea acestui oracol este despre vrăjitoare. Nu alea care fac rău, dragii mei, ci astea frumoase așa și bune. Mesajul este următorul. Vrăjitoarele ar trebui să tragă la răspundere alte vrăjitoare. Aici e ca și cum nu putem să tragem la răspundere pe nimeni, sau mă rog, putem să tragem la răspundere doar pe cei care sunt la fel ca noi. Nu putem să-i judecăm pe ceilalți că nu sunt, sau de ce nu ești, sau de ce nu poți să fii la fel ca mine, sau de ce nu mă vezi cum mă văd eu. Nu putem să obligăm pe nimeni să ne vadă așa cum vrem noi să ne afișăm. 7 de bâte este cartea apărării, este cartea zidurilor, este cartea limitărilor. Aici, în această fotografie, această mică vrăjitorică este pusă la zid de ceilalți, este ca și cum este judecată, este arătată cu degetul, este limitată, nu se poate mișca din loc, da? Nu pune piciorul în prag. Cine este această mică vrăjitoare? Tu sau alții care te pun la zid? Te lași judecat și limitat de alții? Sunt oare doar propriile tale limitări? Tu ești cel care îi pune la zid pe ceilalți? Aici pot fi foarte multe de spus, pentru că aici avem o oglindă. Unora dintre voi vrea să vi se arate o oglindă sau poate mai multe oglinzi. Nu e pentru toată lumea, da? Deci, cine trage la răspundere pe cine și cine este acela care stă la colț și, da, încolțit și nu poate să miște. În cazul în care voi sunteți cumva puși la colț de alții sau, mă rog, încolțiți de alții, ridicați-vă, dragii mei, aici cavalerul de spade este ăla care se răzvrătește, nu stă la zid. Găsiți în voi ambiția, da, în care să puneți piciorul în prag și să ziceți nu, stop, nu vreau să mai rămân în această poziție. Și pune tu limite, pentru că 7 de bâte este cartea celui care știe să pună limite celor care îi invadează spațiul. Și aici vedem invadarea spațiului. Ori tu va trebui să vezi că invadezi spațiul celorlalți și îi pui la colț cu intenții de a-i da, de a-i domina. Și aici, hei, flexibilitate, vezi ce faci, că acum a venit un mesaj, nu știu pentru cine este. Nici tu nu ești șeful și ălălalt e sclavul, nici tu nu ești sclavul și ălălalt e șeful. Deci aici vorbim, hai să vedem oglinda, suntem egali. În această oglindă avem două persoane umane îmbrăcate diferit. Punct. E doar diferența de îmbrăcăminte, dacă vrei. Însă imaginea lor este aceeași. Dacă nu învățăm să ne comportăm ca oameni într-o societate, ne numim animale. 2 de monede. Când viața devine haotică, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Voi știți cât e de haotică și de ce e haotică viața voastră. Cavalerul de spade e furios sau e furia din noi. 7 de bâte sunt limitările sau limitele pe care le impunem acelei furii să nu iasă. Și trăim dezechilibrați. De ce?
Ce te supără atât de tare? Ce te limitează sau ce limitări ai și nu poți accepta că ai? Și provoci sau ai acum, treci printr-o perioadă haotică. Caută să vezi, eu aș spune că aici aceste două mesaje, cum s-au așezat una sub alta, unul sub altul, pardon, vor să ne transmită faptul că poți să găsești maniera de a te împământa doar dacă vrei, pentru că tu poți, ce spune tu poți, da? Trebuie doar să vrei să faci primul pas, doar dacă vrei să privești în oglindă și să-l privești pe celălalt ca fiind egalul tău. Atât. La capătul cărților avem luna. Mesajul din acest card este următorul. Este esențial să-ți acorzi timp pentru autoreflecție profundă. Luna în astrologie reprezintă bagajul nostru emoțional. Bagajul emoțional al Scorpionului este unul foarte mare și foarte apăsător, pentru că Scorpionul este un semn de apă fix, adică de emoții fixiste sau de fixarea emoțiilor. Dacă luna este bagajul tău emoțional și acum vorbim despre furie, limitări sau impus la zid sau tot ce am zis până acum și haos în urma acelei furii sau acelui bagaj emoțional, tu ești plin de furie, caută să explici sau caută să te duci în trecut, pentru că luna înseamnă trecutul nostru, caută să te duci în trecut, unde s-au întâmplat și când s-au întâmplat acele clicuri în tine sau evenimente negative, traume, care să te ajute să reflectezi asupra acestei furii din ziua de azi. Această persoană, sau mă rog, avem o persoană care este urcată pe acoperișul casei, are un carnețel, un caiet în care își scrie, probabil la lumina lunii, își scrie acele trăiri intens emoționale pe care le-a avut. Ori poate să fie orice, poate să fie vorba despre traume din copilărie, poate să fie vorba despre anumite evenimente care te-au afectat profund din punct de vedere emoțional și psihologic. Poate fi vorba despre orice. Tu ești singura persoană care știe ce o mai afectează încă în ziua de astăzi și îi produce haos, limite și nevoia de a-i pune pe ceilalți la zid sau te provoacă pe tine, îți provoacă furie foarte mare. Încă îți mai provoacă furie, doar tu știi. Caută să pui pe foaie de hârtie. Pentru că ți se spune că este esențial să-ți acorzi timp pentru autoreflecție profundă. De foarte multe ori cu cavalerul de spade, furia din noi ne face să ne răzbunăm sau nu neapărat să ne răzbunăm, da, Scorpionul poate ajunge să se răzbune, însă e vorba despre poate dai în cel care e inocent. De multe ori și nu doar Scorpionul, în general, noi oamenii suntem așa, da. Dăm și aruncăm vorbe grele pe cel ce nu merită să le primească. Nu aruncăm pe ăla care într-adevăr m-a făcut aici să sufăr o traumă în trecutul meu. Pe ăla l-avem acolo așa ascuns undeva în memoria noastră emoțională sau mentală, dar nu mergem să-i aruncăm lui săgețile, le aruncăm pe ceilalți. Și nu e corect, dragii mei. Hai să vedem îngerii iubirii. Iartă și învață. Poftim.
Fă un efort, din nou, deci e al doilea mesaj care ne spune același lucru și avem flirt. Pasiune la capătul cărților. Aici vorbim despre iubire, însă hai să vedem, pentru cei care aveți o relație, dragii mei, toate aceste carduri, da, pentru că eu nu citesc cărțile doar din prisma îngerilor iubirii, în relația pe care o ai nevoie de flexibilitate. Tu ai niște bariere, aici cu 7 de bâte, bariere care probabil ori nu te lasă să te deschizi într-adevăr, să fii tu în energia asta a deschiderii către celălalt, să fii, nu știu, jucăuș, să zicem, da. Ai niște bariere, poate fi vorba despre bariere din cauza altor, nu știu, evenimente sau trăiri sau relații anterioare, poate fi. Iar în acest caz, pentru tine, misiunea ta este să înveți să te eliberezi într-un fel sau altul. Iartă și învață înseamnă că aici mesajul acestui card este: eliberându-te de trecut, vei trăi mult mai multă iubire în momentul prezent. E foarte clar mesajul, nu are nevoie de niciun fel de traducere. Tot ceea ce s-a întâmplat în trecutul tău din punct de vedere emoțional și care acum îți creează bariere sau frâne sau, nu știu, într-un fel sau altul, niște limitări de a te deschide și a fi tu cel natural, cel care ești în ale iubirii, da? Vi se cere să faceți eforturi, dragii mei. Poate că unii dintre voi sunteți lângă persoana lângă care sunteți, nu contează că sunteți sau nu căsătoriți, aici vorbim despre între voi doi există pasiune și există, hai să spunem, atracție. E totul mai mult fizic decât emoțional, aș spune. Emoțional pare că sunteți limitați de o altă poveste de dragoste din trecutul vostru, însă aici vi se cere într-un fel sau altul să fiți ambițios, să vă depășiți acele limitări, să puteți să deveniți acum, să deveniți flexibil în relație cu partenerul pe care îl aveți acum. Lăsați-l pe cel din trecut, iertați și învățați din acea poveste, luați doar doar lecția pe care v-a oferit-o acea poveste și încercați să vă, nu știu, mai bine să spun să vă împământați, să fiți conștienți de realitatea pe care o trăiți lângă acest partener. Lăsați-l pe cel anterior. Fă un efort, ți se spune. Mare iubiri merită să îi se respecte etapele, fiecare etapă prin care trebuie să treacă. Adică, poate că nu ești într-o mare relație de iubire, mamă, flacără, de nu mai putem. Nu, da, într-adevăr, aici există atracție între voi doi. Doar că nu ești tu întreg în relația asta. Însă, poate că este din cauza faptului că nu ați dat voie, da? Pentru că aici vorbim de un cuplu și când vorbim de un cuplu, ambii sunt conținuți în acel cuplu, nu este unul singur, da? În acea relație. Faceți un efort într-atât încât să-i dați voie relației să treacă de la o etapă la alta într-un mod natural. Nu forțați nimic, nu limitați nimic. Deschideți-vă cât puteți de mult fiecare dintre voi și luați lecțiile alea din trecut, dragii mei, și aduceți-le aici în prezent să vedeți cu adevărat ce aveți cu persoana asta, acum, în acest prezent. Da? Mie vine să spun nu mai comparați, pentru că doi de monede încearcă întotdeauna să vadă avantaje, dezavantaje, să cântărească, să vadă o fi bun, nu o fi bun, hai că trebuie să văd dacă e bun pentru mine, trebuie să fac o alegere,
Da? Flexibilitate, dragii mei, flexibilitate. Tratați-l pe celălalt de la egal, sunteți două persoane care își vor oglindi ceva sau deja vă oglindiți unul celuilalt ceva. Cel mai bun maestru în viața noastră este partenerul de viață, dragii mei. Da. Pentru cei singuri, poate unii dintre voi aveți două opțiuni. Flirtați cu ambele persoane. E posibil ca unii dintre voi să vă... Unul dintre cele două, una dintre aceste două persoane să vă atragă mai mult decât celălalt, nu? Decât cealaltă. Acum ideea este la tine, tu lângă cine te regăsești mai mult. Ești critic cu ambii? Sau, mă rog, poate există numai unul, zic și eu. Eu zic doi, că am aici un doi de monede. Ești critic cu ambele persoane? Le spui așa verde în față amândorura părerea ta despre ei? Toată această sinceritate de care suntem capabili unii dintre noi, da, să spunem verde în față, cum se zice în românește, îi spun verde în față, domne, dacă îi place bine, dacă nu îi place, poate fi, nu neapărat, atenție, nu neapărat greșit, însă depinde cum spui acel adevăr, depinde care este intenția ta să fii atât de sincer, pentru că putem să fim sinceri atât de crud, da? Într-atât încât facem rău celuilalt și nu, după aia ne dăm seama, zicem, da, domne, ce să vezi, lumea asta nu-i mai place să-i se spună adevărul. Depinde cum spui, depinde cum, ce cauți, ce rezultate cauți în urma acestui adevăr înțepat sau acestei păreri țepoase către celălalt. Pentru că una e să-i spui unuia, nu aș sta cu o persoană ca tine, uite, să zic așa cu sinceritate, da? N-aș sta cu o persoană ca tine pentru că te văd că ești foarte scurt sau limitat sau tu nu cauți așa, n-ai căutări spirituale sau n-ai nu știu ce, nu ești la nivelul meu. Cum crezi că se simte persoana aia? Pune-te în locul ei, pentru că aici vorbim de oglindă. Cum ți-ar conveni ție, da? Dacă tu ai fi cealaltă persoană și nu ai fi la acest nivel înalt, cum ți-ar cădea ție așa o sinceritate de asta în cap? Alegerea este a ta, cu cine vrei să fii și pe cine vrei în viața ta, însă m-ați înjurat, nu? Da, dați așa de map. Însă aici e vorba despre, ok, flexibilitatea ce înseamnă? Domne, eu accept că omul ăsta nu este la același nivel cu mine, asta nu înseamnă că mie îmi dă dreptul să-l judec. Dacă nu vreau să fiu cu el, aleg să nu fiu cu el, punct. Nu trebuie să mă duc să-i spun, vai, Doamne, uite ce sincer sunt eu, ești un prost, nu vreau să fiu cu tine. Asta e, din punctul meu de vedere, e nesimțire, da? Nu este sinceritate, îmi pare rău să vă zic părerea mea. Așadar, faceți un efort și deschideți-vă către ceilalți, deschideți-vă în așa fel încât să-i considerați egali. Nu să nu mai existe niciun fel de dezechilibru, da, și diferență pe care să o faceți. Începeți o relație de la egal la egal.
Și în cazul vostru, bineînțeles că aici vorbim despre iartă și învață, trebuie să... Mie vine să spun că ceea ce tu trebuie să înveți este această flexibilitate și această limbă ascuțită pe care o ai când e vorba despre relații. Atât mintea cât și limba este foarte ascuțită la Scorpion. Când îți dorești o relație, nu poți să-i tratezi pe ceilalți de la un nivel, de la un alt nivel. Trebuie să îl tratezi de pe același nivel. Dacă tu intri într-o relație, de exemplu, cu o persoană mai mică decât tine, nu mică de ani, mă înțelegeți, da? Mai, hai să spunem așa, mai nelucrată sau mai ne la nivelul vostru, tu ai ales-o, de ce să stai după aia să critici? Treci tu și fă această muncă personală cu tine. Dacă alegi o persoană care nu e la nivelul tău, asumă-ți. Nu-ți servește la nimic să stai să o pui la zid tot timpul că e un prost sau o proastă sau nu știu ce. Nu se dă dovadă de altceva decât de același lucru, da? Nu uite oglindă aici, ce să zic. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Ia uite corazonul aici. Amor, iubire și o nouă relație. O nouă relație, wow, avem soțul, cineva se căsătorește aici. Care vă măritați? Libertate și acțiune avem. Acum, la capătul cărților avem peștii, abundență și noroc pentru unii dintre voi. Dragii mei, poate fi cu noroc această uniune. Putem să vorbim despre unii dintre voi care, într-adevăr, dacă voi faceți această muncă de a face pace cu trecutul ăla, de a învăța lecția relațiilor din trecut, dacă, indiferent că vorbim despre cei care aveți o relație sau cei care nu, deocamdată nu aveți o relație oficială, pentru că unii dintre voi cei singuri puteți să fiți în momentul de față doar la un nivel de flirt și pasiune, da? Adică doar așa tot ce prindem, nu mă interesează nimic profund, da? Aici ți se spune nu. Fă un efort și coboară-ți acele bariere, pentru că există o persoană, uite aici, corazonul, da? Dar dacă tu ești doar pe flirt și pe dalea, aici nu o să vezi persoana asta. Sau poate o să-i faci rău acestei persoane, atenție, poate să fie și asta. Acum, vorbim despre, probabil, cum spune acest card al peștilor, abundență și noroc. E cu noroc și cu de toate. Frumos, am mișcat firul și am mișcat tot stativul. Sper că nu v-ați speriat. Însă vorbim despre o relație frumoasă și vorbim despre o relație serioasă și inclusiv căsătorie, da? Dacă sunteți căsătoriți, relația voastră va intra pe un alt, o altă treaptă de evoluție, să spunem așa, unde se va fi mai ușoară, da? Aici cu calul avem libertate și acțiune, va fi mult mai da, ușoară îmi vine mesajul. Nu am alt mesaj la acest mesaj. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Foarte lungă, iar iese mereu etalarea la Scorpioni. Nu reușesc să fac etalări scurte. Gândește înainte să judeci. Vezi, aici aveam acel cavaler de spade care ne spune că judeci prea aspru, probabil, acuzi și așa mai departe. Sau te lași, de ce nu? Putem să vorbim și de faptul că sunt unii dintre voi care vă lăsați acuzați și voi trebuie să învățați să îi
puneți într-un fel sau altul piciorul în prag celui care vă pune la zid, da? Lasă-l să plece. Tu ceva trebuie să lași să plece din tine, la nivel emoțional, da? Că e o persoană, că e un eveniment, că e o trăire, că e o traumă, nu contează ce este. Ceva ce te întristează, ceva ce tu trebuie să uiți, ceva ce trebuie să ierți ca să poți să evoluezi sau evoluezi sună urât, să treci peste și să treci viața într-un mod pozitiv. Nu-ți fie frică să cânti. Acum, dragii mei, vocea noastră este foarte importantă. Eu rămân fără ea acum. Nu vocea, glasul, da? Glasul inimii tale, glasul esenței tale. Este foarte important să ne facem auziți, însă trebuie să știm să ne facem auziți într-un mod echilibrat, într-un mod în care să vorbim ținând cont de ceilalți. Nu putem să fim doar într-o extremă sau în alta. Insist să spun că fiecare dintre noi avem și alb și negru în interiorul nostru, și bun și rău. Nu putem să facem abstracție, suntem compleți în momentul în care acceptăm: Domne, și eu am bubele mele din cap și am umbrele mele și eu am, sunt și înger, sunt și demon. Dacă nu ajungem la acest nivel de conștiință în care să ne recunoaștem dracii din noi, da, demonii noștri, și să ne spunem: ok, te accept, ești tot eu, însă te voi lăsa să ieși doar în momentele critice în care am nevoie să mă protejez și să mă apăr, nu în momentele în care mă provoci să te las să ieși când vreau să acuz, când vreau să se întâmple ce vreau eu, când vreau să domin. Da, ce să zic, nu ai nevoie de altcineva care să te repare. Aici avem această persoană care are o ceșcuță în mână pe care a lipit-o cu fir de aur, cum fac japonezii. Fiecare dintre noi avem sufletul, sau l-am avut cândva rupt în mii de bucățele, fiecare dintre noi am suferit. Nimeni nu a scăpat de vreo suferință în această viață, însă nu ne poate repara o altă persoană. Suntem singurii care putem să ne reparăm în momentul în care recunoaștem anumite lucruri, în care facem o diferență între ce s-a întâmplat în trecut și ce se întâmplă în prezent. Așa cum am spus mai devreme, tu nu poți să-l acuzi pe cel care nu ți-a făcut nimic în ziua de astăzi și cel care te-a făcut să suferi stă așa bine mersi, însă tu îl tragi la răspundere și îl acuzi pe celălalt, pe cel de acum, care n-are nicio vină. Nu ai nevoie de nimeni care să te repare, nu ești stricat, doar probabil încă nu interpretezi la nivel cognitiv conștient că ești unul și același, atât bun cât și rău. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, vă iubesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!